Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ție, auzi-ne și ne miluiește. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, sufletelor, adormiților robilor Dumnezeu, eroi români, căzuți pe toate câmpurile de luptă, în lagăre și în închisori, pentru apărarea libertății și demnității poporului român și a dreptei credințe strămoșești, pentru sănătatea și mântuirea lor. Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletele lor unde drepții se odihănesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lor, de la Hristos, împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Tot trupuri care ai călcat moartea și pe diavol ai surpat și dărui viața lumii tale, însuți, Doamne, și sufletul adunitorul Dumnezeu, eroi români, căzuți pe toate câmpurile și în toate locurile odihnește, în locul luminat, în locul verdeață, în locul odihnă, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Și orice greșeală au săvârșit ei, cu lucrul, cu cuvântul sau cu gândul, ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, Dumnezeu le iartă. Dumnezeu să ierte să lecească. Să nu este un om care să fie viu, să nu greșească, nu mai să fie greșitor de păcat. Dreptatea ta este dreptate în viață și cuvântul tău este adevărul. Că tu ești învierea, viața și odihna, adâncă-l Dumnezeu. Eroi pomeniți, Hristoase, Dumnezeul nostru, ție slavă înălțăm. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Într-o fericită adormire veșnică odihnă fă, Doamne, sufletelor, adormiților robilor Tăi, eroi neamului românesc mutați pe toate câmpurile de luptă, pentru apărarea țării și a dreptei credințe strămoșești și le fă lor, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lor pomenire, veșnică pomenire. Călcând
și celor din morminte viață dăruindu-le. Dumnezeu să ierte. Dumnezeu să ierte. Acum vă rugăm să vă mai comemorăm eroii.